Parcul Pușkin a intrat în reabilitare în această vară. Au fost asfaltate aleile, au fost plantate flori și a fost pus gazon. Stâlpii de iluminat au fost schimbați cu cei înlocuiți în Parcul Romanescu. Locurile de joacă pentru copii au fost reamenajate și au fost montate bănci noi. Sistemul de irigat peste tot în parculeț, s-a pus gazon și de asemenea au mai fost amplasate statui, toaletele au fost ecologizate și s-a mai lucrat puțin și la locurile de joacă, astfel încât parcul acum să se prezinte în condiții foarte bune. Crevenii care locuiesc în zonă sunt mulțumiți de noua față a parcului. Foarte frumos! Felicitări pentru treaba asta! Pentru bănci, pentru joc, pentru tot, foarte frumos. Acum așa trebuie să fie. Copilul să se joace unde trebuie, spațiul verde să fie spațiul verde. Este foarte frumos. Investiția se ridică la 400.000 de lei.